Alesia! Ești strâmbă pe mami, strâmbă. Tu ai să te faci top model. E filmează acum, uite pe vinindă. Ești cum ești. Așa, arată, semne. Vorbește. Pa! Du-te tu! Du-te tu! Dar eu am făcut. Dar eu i-am mișcat. Ah, tu ai făcut, nu ți-am prins mâna ta. Și mă uitam aici în aparat, zic, chiar ea face. Așa, ia fa așa. Tu, iubire. Ce țeapă mi-am luat, eu zic, chiar ea a făcut așa, ia uite-te tu ce faci. E bun? E bun? Ce? Da. Da. Da, sigur că da. Sigur. Așa, hai zâmbește. Sănătoase! Sănătos. Mă rog. Să. Oh. Tare ești față când ești cu ochii deschiși, nu te credeam așa. Lesia. Ce acolo, iubire? Salut! Uite că acum ea face singură. Acum nu mai conduc. Salut, salut, salut! Mie mi somn de acum vezi. Uite așa. Hai, vorbește cu Cami. Slavă pe timpul ăsta să vezi că te vorbim. Hai, mai fă un ultim salut. Hai, mai fă ceva. Așa. Să nu îmi zici că ți-e foame acum iar. Nokia Lumia 610 ai tot ce vrei de la un smartphone. Navigare super rapidă. Toate rețelele de socializare la o atingere distanță. Ce mică. Design cu stil.